înșelat-o cu Iubi Bubi și a mers miraculos la cineva, dar nu la tine. Ok? Ci la hândrălăul ăla. Ai greșit. S-a terminat, mă. E gata. Gata. De ce nu o lași odată pe altă? Pentru că nu pot. De ce? Pentru că eu nu am înșelat. Poți dovedi. Bă, chiar dacă nu pot dovedi, nu pot să o las baltă, pentru că eram fericit. Bine, eram fericit. Și dacă ea nu e sufletul meu pereche și jumătatea mea, atunci tot ce am avut eu cu ea a fost o minciună. Și nu pot să suport ideea asta, da? Mă, inocenți, știu că suferi, mă știu. De-aia cred că ține noi la suferințele astea atât de mult, pentru că nu ne vine să credem că asemenea persoane care intră în viețile noastre și ne iubesc atât de mult, apar din greșeală. Și cred că ți-e frică să rup totul cu ea, pentru că poate crezi că nu o să mai apară vreodată altcineva la fel în viața ta. Știu, înțeleg. Bă, dar dacă se poate, trebuie să ai încredere, mă. Într-o zi, poate o să